Bine v-am regăsit, dragii mei! Nu sunt nici unguraică, nu sunt nici ardeleancă, sunt născută în Muntenia și crescută în Moldova. Dar așa gurmandă cum mă știți, iubesc gulașul de nu mai pot. Așa că a trebuit să învăț să fac gulaș ca la mama lui și la mine acasă în Moldova. Aceasta este rețeta de astăzi, de fapt este o rețetă adaptată la gusturile mele mai moldovenești, așa, și o să vedeți de ce spun asta. Dacă sunteți pentru prima dată la mine pe canal, vă doresc bun venit, eu sunt Iuliana, sper să vă placă rețetele mele, să vă abonați la canal și să apăsați clopoțelul pentru notificări. Avem rețete delicioase de 2 ori pe săptămână și uneori chiar și de 3 ori pe săptămână. Aveți acum pe ecran lista ingredientelor pentru 4 porții generoase de gulaș. O găsiți și la descrierea videoclipului. Folosim multă ceapă, 3 cepe roșii, pot fi și albe și cam 3-4 căței de usturoi. Ne mai trebuie 500 de grame de pulpă de vită. Eu de obicei o cumpăr de la măcelărie, îi spun măcelarului ce vreau să fac și el îmi dă ce trebuie. De data aceasta însă am cumpărat-o din supermarket la tăviță, scria pe ea pe tăviță carne pentru gulaș și a fost foarte bună. Ne mai trebuie ulei pentru călit ceapa și sos de roșii. În mod normal la gulaș se folosește pastă de roșii sau bulion. Eu însă folosesc sos de roșii făcut în casă pentru că îmi place că îi lasă și un gust puțin acrișor. La gulaș folosim multe condimente, iar baza este boiaua de ardei. Gulașul este o mâncare picantă. Eu fiind moldoveancă nu prea mănânc foarte picant, de aceea boiaua o fac boia iute amestecată cu boia afumată și cu boia dulce, deci îmi fac eu un mix pe gustul meu. Mai folosim cimbru, 1 sau 2 frunze de dafin, semințe de chimen, sare și piper. Știți vorba aia populară cu câte bordeie, atâtea obiceiuri? Ei bine, e valabilă și la gulaș. Sunt foarte multe rețete de gulaș, multe dintre ele conțin morcovi și cartofi. Ceea ce pentru mine ar fi fost ca o tocăniță. Așa că eu am renunțat la morcovi și la cartofi și am ales în schimb să fac cantitate dublă de găluște din făină. Ingredientele pentru găluște le aveți acum pe ecran: 2 ouă, făină, sare și 2 linguri de apă. Începem să ne pregătim ingredientele pentru gulaș și prima dată avem nevoie de ceapa tocată. Carnea din tăvița cumpărată de la supermarket era tăiată bucăți, dar unele bucăți erau prea mari pentru gustul meu. Eu prefer să fie cuburi cam de 3-4 cm, așa că am luat-o la mână și am mai tăiat-o cum am considerat eu că e potrivit ca mărime. Eu am folosit pentru gulaș multicookerul de la Heiner. Puteți face gulașul în orice vas pe aragaz, de preferat într-un ceaun, deci într-un vas cu pereți mai groși, care să se încălzească uniform și să păstreze bine căldura. Eu am folosit multicookerul pentru că am vrut să gătesc în balcon. În bucătărie aveam altceva de făcut. Am pus uleiul la încins pe programul special al multicookerului, am adăugat ceapa, boiaua de ardei. Trebuie să amestecăm des pentru că boiaua se arde foarte ușor. Iar când ceapa se înmoaie și devine un pic translucidă, adăugăm cuburile de carne. Le amestecăm și le lăsăm până se prăjesc puțin pe toate părțile, până când încep să își schimbe puțin culoare. Atunci e momentul să adăugăm condimentele, sare, piper, cimbru
și semințele de chimen. Am pus o frunză de dafin și 400 de ml de apă. Gulașul este o mâncare foarte lichidă, e așa ca un fel de ciorbă mai mult. Așa că avem nevoie de multă apă. Acum, multicookerul meu fiind etanș, apa nu prea scade la fiert. Dacă voi fierbeți gulașul pe aragaz și mai scade din lichid, atunci va trebui să mai completați cu apă. Eu am lăsat carnea la fiert 2 ore. După 2 ore am verificat-o, era fiartă, așa că am adăugat roșiile și usturoiul, 3 căței de usturoi mari, trecuți prin presă. Puteți pune și mai mult usturoi dacă vă place. De fapt, folosiți condimentele care vă plac, cât de mult vă plac. Gulașul, așa cum am spus, este o mâncare picantă în Ardeal, așa că nu e greșit dacă o aromatizați ceva mai puternic. Partea mea preferată, găluștile de făină. Acum, să știți că există rețete cu găluștile făcute ca un aluat mai gros care se răstoarnă pe blatul de lucru și se taie bucăți egale ca dimensiune. Eu am ales calea mai ușoară, am bătut ouăle, am adăugat apa, am turnat totul peste făină, după cum vedeți amestec simplu cu o furculiță și am obținut așa un fel de aluat cremă, să zic. E foarte omogen, dar renunț la pasul cu răsturnatul pe blatul de lucru. Mie îmi plac lucrurile mai simple. Adică, da, rețete simple pentru familie și prieteni, așa că încerc să le simplific pe cât pot. Mai departe, totul e foarte simplu. Cu lingura înmuiată în sosul de la gulaș, încep să pun bucățele de aluat în oală. Găluștile se vor umfla la fiert destul de mult, așa că bucățelele de aluat trebuie să fie micuțe, cam un sfert de lingură. După ce le-am format pe toate, pun capacul și le las să mai fiarbă cam 15 minute. În mâncare ele se vor umfla, sosul se mai îngroașă puțin, dar mâncarea trebuie să fie în continuare lichidă. Guleșul nostru e aproape gata, tot ce mai trebuia era o mână zdravănă de pătrunjel proaspăt tocat. Iar acum e gata de servit cât timp este încă cald. În mod tradițional, gulașul se servește cu smântână și cu ardei iute. Noi, moldoveni fiind, renunțăm la smântână, îl servim simplu. Dragii mei, sper că v-a plăcut rețeta de astăzi, sper să o încercați și să-mi spuneți în comentarii părerea voastră. Nu uitați să vă abonați la canal și să apăsați clopoțelul pentru notificări. Până data viitoare, eu vă spun la revedere!